Salutare tuturor, eu sunt Tudore. Astăzi o să facem tutorialul cum să schimb ținta pe CSGO varianta a doua. Pentru început intrăm în browser și scriem CSGO Crosshair. Intrăm pe site-ul acesta. Ok. Și aici vedeți ținta cum e. Bun. Și aici vă faceți, să zicem că vrem să se vadă 100%. Thickness. Cam așa. Size. Punem așa. Asta punem aici. Așa să zicem. Outline, nu știu dacă ne lasă să punem. Color, hai să punem negru. După cum, sau nu chiar negru, hai cu culoarea asta. Da, nu se vede nimic, o să-mi vedem. Și cam atât. Mă rog, aici știi ce vreau să las așa. Și cam atât. Aici cross, dacă avem punct sau dot default, asta este ținta de la 1.6. Da, players Hatton. Asta lui Hatton, care o am și eu acum, normal. Și zic eu că e destul de șmecheră. Și e destul de șmecheră. Ok, până la revedere.